Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vreau să vedem ce vă așteaptă pe voi în restul lunii decembrie. Știu că nu m-am mai ocupat de zodii, știu că nu m-am mai ocupat de alte etalări pentru că efectiv n-am reușit să mă organizez, însă cel puțin sper să reușesc să o fac de data asta. Bun, vom avea 3 variante. Varianta 1, varianta 2 și varianta 3, da? Am să vă las un moment să alegeți ce variantă doriți voi, după care vom trece la interpretare. Cu ocazia asta, aș dori să vă anunț că dacă doriți o etalare personală, mă puteți contacta pe WhatsApp și, de asemenea, dacă doriți o etalare pe întreg anul următor, să știți că am deschis locurile pentru acel tip de etalare, chiar dacă este o etalare destul de lungă și destul de detaliată. Am zis, ok, este momentul să facem. Aceste etalări se mai pot achiziționa doar până în data de 31 sau 30 sau 31 ianuarie, până în ultima zi din ianuarie, ca să fie mai clar pentru toată lumea, da, ca să nu avem dubii. Dar la finalul lunii ianuarie, de atunci nu vor mai fi posibile etalările pe un an de zile. Asta ca să știți, dacă vreți să faceți pentru voi sau dacă vreți să achiziționați o astfel de etalare pentru o altă persoană, să știți că acesta este termenul maxim pe care îl puteți face pentru a achiziționa acest tip de etalare. Dacă doriți etalări personale de iubire, de carieră, de orice altceva, iarăși mă găsiți pe WhatsApp. Dacă se întâmplă să mai postez videoclipuri de la Salem Taroko și le vedeți cu etichetare Salem Taroko, sunt doar pentru a promova canalul ei, doar pentru a îi oferi mai multă vizibilitate și pentru a o ajuta cu canalul. Canalul meu nu a pățit nimic, totul este ok, totul este în regulă, doar nu am reușit eu să mă organizez ca să creez mai des materiale pentru voi, atâta tot. Bun, și atunci voi începe cu varianta numărul 1 și să trecem la treabă. O să o pun aici ca să-mi dau seama exact până cum să așez cărțile, ca voi să le vedeți foarte clar. Ce se întâmplă pentru voi în restul lunii decembrie? Vom lua 3 cărți pentru iubire. Acestea sunt un pic diferite, da? Le-am luat anul trecut. Da. Acum am zis, hai să le folosesc iarăși. Bun. Acum să vedem carieră. Ușor. Cred că o să le pun mai sus așa. Pentru că voi să le vedeți totuși, da, să pot. Bani. Și hai să vedem dacă există ceva îngrijorător pe partea de sănătate, deși țineți cont, nu sunt medic, astea sunt doar etalări generale, dacă vi se potrivesc, dacă nu, am să vă rog să le lăsați așa, ok? Asta o să o las așa și mesaje generale, iarăși 3 cărți vor fi pe cealaltă parte. Bun. Dacă vreți să fac acest tip de etalare pentru zodii, mă anunțați și o să-l facem. Bun. Dar ce vreau eu să zic aici? În primul rând, în ceea ce ține de iubire, atenție foarte mare, pentru că aici există o persoană care cumva vă lasă de înțeles că ar vrea ca lucrurile să se dezvolte cu voi. Vă lasă de înțeles că lucrurile ar putea evolua între voi și această persoană, că vă apreciază, că vă iubește, că vă vede într-un mod unic, dar un pic de atenție, pentru că această persoană nu este o persoană care să se țină de ceea ce promite, nu este o persoană cu care să vă faceți planuri și pe care să vă puteți baza pe viitor. Vreau să vă atrag atenția asupra faptului că voi puteți avea de-a face cu o persoană căreia îi place mai degrabă procesul de a cunoaște pe cineva, procesul de flirtare, procesul de a cunoaște alte persoane, dar care are nevoie în continuare de libertatea sa. Nu este o persoană gata și dispusă încă să
își asume această relație. Ce vreau să vă zic în legătură cu această persoană este că dacă voi sunteți dispuși să-i acordați mai mult timp, eu aș zice aici, dacă e o persoană pe care o cunoașteți de, hai să zicem, maxim 1-2 ani, să știți că această persoană vă poate solicita până la 4 ani ca să își asume această conexiune. Pentru cei pentru care a trecut această perioadă de 4 ani, eu nu consider că voi mai puteți face această conexiune mai stabilă cu această persoană, ci din contră va intra destul de curând în viața voastră. O persoană nouă, o persoană pe care vă puteți baza și cu care vă puteți căsători, cel târziu, în luna aprilie, dacă voi ați trecut deja de puntea de 4 ani cu această persoană, până în aprilie, cel târziu, această persoană ar trebui să apară în viața voastră, da? Deci, da, nu vă uitați acum că, da, ok, acum este 9 decembrie și, vai, până în aprilie mai durează atâta. Nu, focusul vostru este, ok, gata, am înțeles ce s-a întâmplat cu această persoană, e mai bine să intre în viața mea cineva nou și să mă pregătesc pentru acea persoană nouă și pentru a îmi schimba viața în bine, pentru a retrăi sentimente de iubire, pentru a retrăi într-o relație în care sentimentele sunt reciproce, în care există implicare egală și în care lucrurile sunt cum trebuie, da? Deci hai să nu ne focusăm pe cât de mult e până în aprilie, pentru că dacă este să ne focusăm atenția un pic pe altceva în afară de relații, nici nu o să simțim până timpul în care o să treacă până ajunge la noi luna aprilie, da? Bun, în ceea ce ține de carieră, eu v-aș sugera să fiți foarte, foarte precauți. De ce? Pentru că avem discordia și confruntarea. Aveți de-a face cu un scandal destul de mare în ceea ce ține de locul de muncă și aici va trebui să vă arătați forța, chiar dacă voi puteți fi, în anumite cazuri, persoane. Pentru că țineți cont, este etalare generală. O parte din voi puteți să fiți mai tăcuți, mai liniștiți, să vă vedeți de treaba voastră și să nu vă băgați în certuri dacă nu aveți motiv pentru asta. Însă, acum vi se cere să nu mai tăceți, să nu mai faceți liniște doar pentru a mulțumi pe restul, ci din contră să vă spuneți punctul de vedere, pentru că dincolo de acest conflict care pentru voi poate dura inclusiv până după începutul anului, să știți că imediat după începutul anului vi se va descoperi o oportunitate foarte, foarte mare. Pentru unii dintre voi este posibil ca voi să aflați de această oportunitate abia în 6 ianuarie și să nu aveți o perspectivă clară legată de cum se pot dezvolta lucrurile din acest conflict ca să se așeze așa cum aveți voi nevoie, da? Deci un pic de atenție în legătură cu acest lucru. În ceea ce ține de bani, aici lucrurile sunt destul de bune. De ce? Pentru că începem cu cartea căsătoriei și viitorului. Pentru cei pentru care este valabil, pentru că aici o să revenim la partea de iubire, pentru cei pentru care este valabilă acea situație că voi sunteți cu un partener de mai bine de 4 ani, da? Și cunoașteți această persoană de mai bine de 4 ani și așteptați să vină o persoană nouă până în aprilie, țineți cont că această persoană va fi o persoană realizată din punct de vedere material și care cumva vă va asigura o stare de bine și un statut mai înalt financiar și în societate de acum încolo. Singura problemă va fi că va fi un pic mai dură perioada de acomodare pentru voi, pentru că poate să fie pur și simplu faptul că această persoană are anumite așteptări, anumite dorințe din partea voastră, dar s-ar putea ca această persoană să nu fie neapărat extrem de explicită în legătură cu acestea și cumva să se aștepte ca voi să știți cumva de la sine că această persoană are anumite așteptări și aici vor fi mici, hai să zicem, situații în care vă împungeți și vă bateți cap în cap. Dar dacă aveți răbdare, să știți că lucrurile astea pot fi trecute, nu este ca și cum este ceva care să vă blocheze această conexiune sau ceva de această natură, da? Iar pentru cei care așteptați această persoană până în luna aprilie, aici se lasă și cu o căsătorie, pentru că avem și palatul și avem și cartea căsătoriei efective. Pentru persoanele care vor totuși să continue cu această persoană, să știți că pentru voi poate să fie vorba de o moștenire, de un bonus, de un nou contract de muncă, de un nou loc de muncă pentru unii dintre voi, dar este hai să zicem un contract, o înțelegere, ceva de această natură care are efecte foarte benefice pe planul financiar.
Ce trebuie să știți voi însă este că, deși acest lucru are efecte benefice pentru voi, asta nu înseamnă că nu vor fi mici chestii care să vă displacă sau trebuie să fiți atenți în legătură cu raportarea unor venituri sau trebuie să fiți atenți în legătură cu diverse lucruri de această natură care țin mai degrabă de partea logistică sau de partea legală și doar să faceți lucrurile astea la timp. Nu vi se cere mai mult de atâta timp cât voi faceți lucrurile astea așa cum trebuie, nu ar trebui să întâmpinați probleme. Dar este foarte important să nu amânați, da? Lucrurile astea. În ceea ce ține de sănătate, cu încredere, obstacol și mesaj, aici s-ar putea să descoperiți cum ar fi vorba despre o problemă, dar o problemă care inițial vă sperie, pentru că vă duce foarte mult cu gândul că ar putea fi ceva mai grav decât este de fapt. Eu vă sugerez să mergeți, să consultați mai mulți medici, să vă faceți analizele la timp și așa mai departe, pentru că nu sunt medic asta, dar ideea este că se vede pentru aceste persoane care se vor regăsi în această etalare că mesajul sau medicul care vă poate ajuta este un medic de departe. Este un medic pe care îl puteți contacta fie indirect, adică cineva vă spune de el sau cineva ia legătura cu el pentru voi, sau pe care voi îl găsiți cu ajutorul internetului. Dar indiferent care va fi metoda voastră de a găsi acel medic, comunicarea inițial va fi prin mesaje, fie că aceste mesaje vor fi transmise prin cineva sau inițial prin telefon, prin calculator, prin ce vreți voi, prin mail, dar nu se simte ca și cum voi ați comunica pentru prima oară chiar direct cu această persoană. Este ca și cum comunicarea cu acel doctor, acel medic, va fi prin intermediul cuiva. Când voi veți găsi această persoană, să știți că această persoană vă ajută, vă susține, vă rezolvă problemele. Bun, în ceea ce ține de sfaturi generale și de ce trebuie să mai știți voi în această lună, păi avem puritate, luptă și libertate. Este nevoie ca voi să vă păstrați adevărul vostru, voi să vă păstrați tendința voastră de a fi sinceri, direcți, onești, doar că trebuie să învățați să luați cu voi și tăria aceea de a lupta pentru drepturile voastre, pentru ceea ce este corect, pentru că la cum văd eu cărțile, voi sunteți persoane foarte corecte, care nu aveți nevoie să furați nimic de la nimeni și atunci singura voastră problemă este că nu luptați pentru ce e al vostru și voi trebuie să învățați acum să luptați, dar de îndată ce voi învățați această lecție, aplicați această lecție, pentru că dacă învățați și nu aplicați este egal cu 0, să știți că aveți foarte multe oportunități de eliberare. Pentru unii dintre voi chiar eliberare financiară, în sensul că nu o să mai depindeți de un job standard, nu o să mai depindeți de lucruri care până acum simțeați că vă împovărau, că vă stresau, că vă agitau și vă simțiți că efectiv viața merită trăită, că viața este frumoasă. Începeți să vă bucurați de viața voastră, începeți să vă bucurați de ceea ce se întâmplă în fiecare zi, chiar dacă anumite lucruri pot să nu fie neapărat extrem de pozitive, dar voi începeți să le luați cu o notă mai mare de pozitivism și asta este extrem de important. Deci da, văd că vouă va reveni zâmbetul pe buze, voi veți avea parte de foarte multe bucurii, dar în general, acum, pe luna decembrie, este o lună un pic mai agitată pentru că trebuie să se așeze acele oportunități de care voi aveți nevoie pentru a ajunge la acea fericire. De aceea este nevoie să aveți răbdare, este nevoie ca voi să tratați lucrurile și să le luați exact așa cum vin și încercați să nu vă lăsați blocați pe moment doar pentru că s-ar putea să găsiți momente în care nu știți efectiv cum să acționați. Fiți doar sinceri, luptați pentru ceea ce aveți voi de luptat și să nu vă intereseze de restul. Ok. Bun. Pentru varianta numărul 2. Să vedem. Pentru iubire. Pentru carieră. Pentru bani.
pentru sănătate. Și sfaturi generale. Sau ce se întâmplă pe general. Bun. În primul și în primul rând, începând cu iubirea. Un pic de atenție pentru că unii dintre voi ați putea să fiți într-o relație în care să vă considerați destul de stabili și că lucrurile au atins o linie de plutire. Eu v-aș sugera să fiți totuși atenți la partenerii voștri, pentru că foarte mulți veți descoperi că există niște obstacole în mariajul vostru peste care ați putea să nu treceți. Vreau să vă atrag atenția că unii dintre voi veți descoperi că persoana voastră dragă vă înșală. Pentru alții dintre voi poate să fie pur și simplu faptul că această persoană minte. Dar, oricum ar fi, voi veți pune foarte mult sub semnul întrebării relația, situația în care vă aflați cu persoana voastră de interes. Dacă voi sunteți separați de persoana voastră de interes, s-ar putea să sesizați că această persoană de fapt a mers înainte cu viața sa și are pe altcineva și nu pare să dea semne că vine spre voi, ceea ce vă deranjează și vă întristează în aceeași măsură. Eu vă spune că aici este doar un moment de redirecționare divină în care voi sunteți trimiși pe direcția pe care voi trebuie să fiți, pentru că voi ați avut tendința de a vă agăța de anumite persoane care nu neapărat vă sunt benefice. Puteți spune că da, că poate Dumnezeu a vrut așa, că poate nu știu ce, că poate nu știu cum. Nu, adevărul este că decizia de a vă căsători sau de a avea o relație stabilă a fost legată de această persoană. Voi trebuia să învățați niște lecții de la această persoană, le-ați învățat, acum trebuie să acceptați că această persoană poate e momentul să renunțați. Nu zic neapărat că pentru toți va fi efectiv o renunțare definitivă, dar pentru majoritatea dintre voi va fi cel puțin temporară la această conexiune. De ce? Pentru că este nevoie de foarte multe schimbări și avem cifra 1 care este cifra noilor începuturi, apoi 5 care este schimbare și apoi 14 care în sumate fac tot 5 care ne arată o schimbare. Deci voi simțiți că e nevoie de o foarte mare schimbare în felul în care voi vă duceți relațiile, în felul în care voi interacționați cu partenerul, în felul în care voi sunteți tratați la rândul vostru în relație și sunteți dispuși să faceți aceste schimbări. Probabil în momentul în care vedeți această etalare nu neapărat aveți motiv să vă, sau dorința de a vă despărți de această persoană, dar eu vă sugera să fiți atenți în jurul orei 14 sau chiar a zilei de 14, da? Pe măsură ce mă uit la asta, văd la ceas 16 și 16, dar asta e altă discuție. Ideea este că voi trebuie să fiți foarte, foarte atenți, pentru că în jurul zilei de 14 voi descoperiți ceva în legătură cu această persoană. Acum pentru unii s-ar putea să fie 15, pentru unii 16, dar un pic de atenție pentru că ziua aia este încărcată puternic pentru voi, cei care ați ales varianta 2, da? Încă un mic aspect, s-ar putea ca voi aici să vedeți foarte, foarte multe sincronicități pe tot parcursul zilei și asta este o confirmare în plus pentru voi. Dar în ceea ce ține de iubire, fie că vă place, fie că nu, schimbările acestea vor trebui făcute, voi veți simți că v-ați săturat ca lucrurile să decurgă într-un anume mod, voi simțiți nevoia de noutate până la finalul lunii și sunteți dispuși să faceți deja primii pași înspre acestea. În ceea ce ține de carieră, este nevoie ca voi să aveți mai multă încredere, pentru că poate părea că voi aveți de-a face cu niște piedici, probabil cineva nu vă recunoaște eforturile la muncă sau cineva nu vrea să recunoască, să vă recunoască valoarea, să vă, nu știu, aprecieze pentru ceea ce faceți, ceva de această natură, însă ceea ce vi se cere vouă este doar să persistați, să continuați să vă faceți treaba. De ce? Pentru că voi puteți avea o oportunitate destul de curând legată de locul de muncă, doar că voi trebuie să mai aveți un pic de răbdare pentru a vedea efectiv despre ce este vorba, da? Un pic de atenție în legătură cu acest lucru. În ceea ce ține de bani, începând cu lacrimi, dar apoi având abundență și solitudine, eu vă zice din start că cel puțin
în perioada imediat următoare, dacă nu deja s-a întâmplat asta, pentru că pentru unii dintre voi este posibil să se fi întâmplat deja asta, ați avut o dezamăgire destul de mare pe partea de bani, pe partea financiară, dar adevărul este că, deși, nu știu, probabil cineva nu v-a returnat banii, probabil n-ați primit banii care vi s-au promis, sau orice de această natură, trebuie să fiți conștienți că voi, deși nu ați primit acei bani, deși vă simțiți dezamăgiți, întristați de cuvintele unor persoane care v-au promis anumite lucruri sau ceva ce trebuia să vă revină nou vouă și nu va reveni, poate să fie o sumă în legătură cu cifra nouă pentru unii dintre voi. Da, pentru că asta, dar trebuie să știți foarte bine că este foarte important ca voi să vă focusați pe abundența pe care deja o aveți, pe faptul că, deși v-a creat probabil anumite dificultăți, să zic așa, această persoană sau această situație, voi puteți ieși din ea foarte ușor, trebuie doar un pic mai multă reorganizare și gândire pe mai mult timp, da? S-ar putea ca voi să nu rezolvați neapărat acum chiar în luna decembrie, dar cel puțin până în martie sigur se rezolvă absolut tot și apoi cu solitudine este ca o conștientizare a voastră că voi până la urmă nu aveți nevoie să vă depindeți de toată lumea și voi nu mai trebuie să vă puneți în ipostaza în care voi să depindeți de alții și asta este o lecție foarte importantă pentru voi și o să se simte cel mai mult pe partea financiară, pentru că este ca și cum voi vă așteptați ca o persoană să vă dea niște bani, să-și îndeplinească o promisiune și vă treziți că de unii singuri rămâneți cu toate responsabilitățile doar pe umerii voștri și nimeni nu vă ajută. Dar este ok pentru că voi sunteți puternici, voi sunteți persoane care reușiți să faceți bani și din piatră seacă, reușiți cumva, faceți cum faceți, sau mai bine zis, cum faceți, cum nu faceți, dar tot reușiți să strângeți banii de care aveți nevoie, să ieșiți singuri din orice situație și să nu mai depindeți de nimeni. Și asta este o lecție care se va amprenta puternic pe anul 2024, pentru că eu consider pentru voi varianta 2 că voi anul următor veți fi și mai abundenți, și mai puternici, și mai gata de acțiune și indiferent de ce vor face alte persoane și fie că vă vor supăra sau nu, voi nu vă mai puneți în ipostaza în care să vă simțiți lăsat pe din afară sau să vă simțiți efectiv abandonați sau neajutorați sau că nu vă puteți baza pe nimic. Din contră, pe voi vă văd cu foarte multe realizări în anul 2024 financiare, dar un pic de atenție pentru că veți avea tendința să vă închideți și mai mult în voi, să fiți mai singuratici și să nu lăsați pe nimeni să profite de voi. Cumva asta este energia voastră. E bine doar să găsiți un spațiu de echilibru în care puteți să aveți persoane cu care interacționați sau cu care mențineți legătura în fiecare zi, dar singura chestie este că nu lăsați persoanele să mai profite de bunătatea voastră, da? Atâta, tot. Bun. În ceea ce ține de cucerire, confruntare și puritate, în ceea ce ține de sănătate, un pic de atenție pentru că voi s-ar putea să aveți de-a face cu o problemă trecătoare de sănătate. Aici nu pot să fie ceva grav, nu e ceva care să vă sperie, nu e ceva care să fie problematic în adevăratul sens al cuvântului, dar în schimb este nevoie ca voi să vă țineți de o anumită medicație care vi se recomandă sau din contră aveți tendința să luptați singur cu această răceală, gripă sau problemă trecătoare, pur și simplu. În loc să cereți sfatul unui medic, este important să țineți cont că aici aveți nevoie de sfatul unui specialist și este nevoie ca voi să vă țineți de acela pentru a vă putea purifica corpul. Un pic de atenție pentru că unii dintre voi ați putea să începeți să simțiți nevoia de o detoxificare, de o dietă, ceva de această natură. Este bine să o faceți, dar după ce trece luna decembrie, nu înainte. Lăsați corpul să se odihnească, să își revină, să își vadă de treburile sale și după puteți să începeți cu acele lucruri. Nu înainte, pentru că aveți tendința să afectați un pic corpul mai mult decât este cazul acum când deja imunitatea pare să fie destul de scăzută. Da, asta e treaba voastră. Bun. Apoi, în ceea ce ține de sfaturi generale, cu luptă, promisiuni și excursie, va fi o lună în care voi va trebui să luptați pentru ceea ce vreți voi și să vă apărați interesele voastre. Este o lună în care voi să nu mai cedați pentru interesele altora, să nu mai lăsați prea mult de la voi, să nu mai lăsați oamenii să vă fure energia, resursele și dorința de a face anumite lucruri. Este nevoie ca voi să vă setați atenția pe țelurile voastre, pe ceea ce vreți voi să realizați pe termen lung și pe cum aveți voi de gând să
realizați acele lucruri și să vă țineți de ele. De asemenea, nu exclud posibilitatea ca pentru unii dintre voi să fie vorba de o excursie, de o ieșire, de o plimbare într-un oraș apropiat sau chiar pentru unii poate să fie o invitație de la o persoană dintr-un oraș mai îndepărtat să vizitați, dar aș vedea că se întâmplă oricum înainte de finalizarea acestui an. Poate o să mergeți la un târg de Crăciun, poate, nu știu, ceva de această natură, dar este o excursie, o ieșire cu bucurie, cum ar veni. Da? Cam asta este varianta numărul 2. Să vedem și varianta numărul 3. Am uitat să pun și care e situația voastră în legătură cu iubirea. Care e situația voastră în legătură cu cariera. Care e situația voastră legată de bani? Care e situația voastră legată de sănătate? Care sunt sfaturile generale sau întâmplările generale care intervin în viața voastră? Bun. În primul și în primul rând, pentru voi aș putea spune așa, în ceea ce ține de iubire, dacă voi sunteți singuri, să știți că veți întâlni persoană nouă într-o excursie, într-o ieșire, într-o plimbare, pe care unii dintre voi o puteți face cu mașina și veți întâlni această persoană, doar că un pic de atenție, pentru că veți avea tendința din start să vă faceți foarte multe planuri, iluzii, speranțe cu această persoană pe care voi o veți întâlni la acest drum. Dar nu este cazul să vă grăbiți să faceți aceste așteptări, să aveți aceste speranțe, aceste iluzii, pentru că nu se vede ca și cum ar fi tocmai circumstanța de așa natură încât să vă permită să faceți aceste lucruri. Dacă vă place să vă dezamăgiți singuri, puteți să faceți, dar nu cred că ăsta este scopul vostru. Momentan trebuie să tratați această nouă persoană ca fiind o posibilă aventură. Nu o tratați cu mai mult, nu-i dați mai multă încredere, nu-i dați foarte multe speranțe, nu vă agățați de această persoană, pentru că este posibil ca voi să aveți tendința să vă agățați de persoanele pe care le cunoașteți și care vă sunt dragi un pic prea mult și acele persoane apoi să se comporte un pic urâțel cu voi. Și momentan ce vi se recomandă voi este să vă păstrați un fel de răceală a voastră pentru protecție și să lăsați această persoană să lupte, să vă cucerească. Această persoană o va face, dar este important ca voi să faceți această persoană de la început să înțeleagă că voi nu sunteți orice persoane. Și dacă vrea să vă impresioneze, dacă vrea să vă stea în viață, atunci trebuie să lupte pentru voi, nu așa gata, zice un vai, draga mea, mi-ești dragă și gata, voi repede luați această persoană în brațe. Nu. Ideea este că dacă voi veți avea răbdare să faceți lucrul acesta, într-adevăr, lucrurile se pot dezvolta cu această persoană. Dar dacă voi vă grăbiți, aici voi veți avea tendința să stricați totul. Nu vreau să vinovățesc pe nimeni, nu vreau să supăr pe nimeni, dar asta este energia pe care eu o văd în cărți și cei care vă recunoașteți, am să vă rog să luați ceea ce vă este util de aici și să nu luați lucrurile foarte personal. Da? Bun. În ceea ce ține de carieră, unii dintre voi s-ar putea să încheiați un contract, efectiv să finalizați un contract, să
terminați cu un loc de muncă, să renunțați la un loc de muncă și să vă bucurați de această libertate, dar un pic de atenție pentru că se simte ca și cum dacă voi vreți să vă găsiți un alt job sau să începeți o altă activitate sau ceva de această natură, începutul unui nou loc de muncă pare să fie destul de dificil și destul de greoi pentru voi. S-ar putea ca voi, da, ok, terminați cu acest loc de muncă, dar s-ar putea să aveți dificultăți să vă găsiți un altul. Dacă încă nu ați ieșit din acel loc de muncă, eu v-aș recomanda să mai așteptați sau deja să începeți să aplicați la alte firme ca să vă asigurați că nu stați foarte mult pe tușă. În ceea ce ține de bani, un pic de atenție pentru că ar trebui să vă vină niște bani care vă sunt cumva promiși. Ei vor veni, dar banii aceia vor veni anul următor, nici de cum nu îi văd să vină mai devreme și un pic de atenție pentru că pentru unii dintre voi este posibil ca aici să trebuiască să purtați niște lupte și să vă cereți un pic mai activ drepturile voastre, da? Se simte ca și cum aici ar fi niște drepturi pe care voi ar trebui să le primiți. Și un pic de atenție, pentru că dacă sunt aici femei care își doresc un copil în perioada asta, în special, sau au început să lucreze la asta, un pic de atenție pentru că s-ar putea ca voi să fiți în situația în care voi să cereți demisia, mai trece puțin timp și apoi aflați de o sarcină și s-ar putea să fie a voastră. Deci un pic de atenție în legătură cu asta. Încercați să nu vă grăbiți când cereți să vă eliberați de acel loc de muncă, pentru că s-ar putea să nu fie neapărat atât de drăguț și atât de oportun momentul pentru voi. Va trebui să fiți un pic precauți și să fiți atenți la viitor, va trebui să luați măsuri de precauție pentru că avem cartea promisiunilor și cel puțin cum este aspectată aici, pe mine, pentru unii dintre voi, mă duc cu gândul la o sarcină. Acum, dacă voi sunteți bărbați, s-ar putea să aflați că partenera voastră e însărcinată, dar oricum s-ar putea să nu fie momentul oportun neapărat pentru asta și pentru plecarea voastră de la acest loc de muncă simultan. Deci un pic de atenție în legătură cu acest aspect. În ceea ce ține de sănătate, aici vor fi niște probleme de sănătate care, deși ele sunt trecătoare, n-ar fi că nu, ele au nevoie de o atenție mai mare din partea personalului medical și de un tratament pe o perioadă mai îndelungată. Un pic de atenție pentru că voi veți sesiza niște îmbunătățiri pe moment și veți avea tendința apoi să ignorați cu totul ce alte tratamente mai aveți de luat pe mai departe, pentru că aici va fi și o schimbare de tratamente în timp și se simte că pe măsură ce trece timpul voi aveți tendință să tot nu vă țineți de ceea ce trebuie să luați. Luați-le, continuați, pentru că îmbunătățirile astea sunt doar de moment dacă voi nu continuați cu tratamentul și prescripțiile recomandate de medici. În ceea ce ține de general, trebuie să fiți conștienți că abundența voastră va veni, doar trebuie să aveți un pic încredere și să gândiți lucrurile înainte să acționați, înainte să faceți lucruri, înainte să luați decizii mari. Încercați să fiți precauți, încercați să fiți atenți, eu vă pot avertiza, dar nu pot face deciziile în locul vostru. Pentru cei care vreți să schimbați jobul, s-ar putea ca un prieten, o rudă din familie sau ceva de această natură să aibă un loc de muncă bun la care se caută, dar nu își dă seama că voi vreți să vă schimbați jobul și atunci voi riscați să pierdeți astfel această oportunitate. Este bine să le spuneți apropiaților în legătură cu asta. Iar în legătură cu confruntarea voastră nu cred că e neapărat atât de mult cu cineva, cât este mai degrabă o confruntare a voastră cu voi pentru decizii care nu sunt luate în ordine și cum ar trebui ca voi să vă simțiți asigurați și să vă știți asigurați, indiferent de situațiile prin care treceți. Deci un pic de atenție pentru că veți fi foarte predispuși să faceți decizii impulsive, să nu vă gândiți foarte bine înainte să faceți anumite salturi și apoi să realizați că acele salturi nu sunt neapărat în avantajul vostru. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Dacă rezonează această etalare, am să vă rog să-mi lăsați în comentariu un emoji sau un mulțumesc sau ceva de această natură. Dacă vreți să dezvoltați situația sau ceva de această natură, sunteți bineveniți, dar am să vă rog să mă ajutați cu comentarii, pentru că pe măsură ce am mai multe comentarii, cu atât mai departe va ajunge această etalare la alte persoane. Deci da, pentru asta sunt like-urile și comentariile pe care vi le cer în etalări, pentru a ajunge această etalare la cât mai multe persoane care pot avea nevoie de aceste predicții, astfel încât să se folosească de ele și să fie totul ok. Dacă doriți o etalare personală, găsiți numărul meu în descriere, mă puteți contacta pe WhatsApp, de preferat prin mesaje și putem discuta acolo. La revedere!